Bine ați revenit la mobilisimo.ro. Ultimul unboxing din 2021 îi revine vedetei de Black Friday 2021, Samsung Galaxy A52s 5G. De ce vedetă? Pentru că toată lumea își dorea acest telefon. Asta pentru că a avut o ofertă foarte bună în perioada de reduceri. 1499 de lei și unii retaileri îți dădeau și căști Galaxy Buds 2 la pachet, cadou. Foarte tare. Am avut două persoane care mi-au cerut să le cumpăr asta pentru că n-apucau în perioada aia, atât de bună era oferta. Acum prețul este cu câteva sute de lei mai mare decât era în perioada lui Black Friday, dar rămâne atractiv pentru ce dotări oferă telefonul. Ca să fie clar din start, ăsta este un Galaxy A52 5G cu două extrauri. Alt procesor, mai puternic și Wi-Fi 6. În rest, aceeași cameră, același ecran, același design, baterie, difuzoare și altele. Nu că ar fi rele. Stabilizare optică pe camera din spate, ceva rar pe telefoanele mid-range. Difuzoare stereo, slot microSD, certificare IP și o baterie destul de bună dacă mă iau după ce a oferit Galaxy A52 5G. Acum o să-l deblochez, e deja setat, nu vă faceți griji, vă spun ce e în cutie, care sunt impresiile, cum mi se pare că stă la aderență, la look și altele de gen, dar și ce funcții speciale are camera în frunte cu măscuțele acelea haioase de pe Snapchat în modul fun. Bun, începe unboxing-ul lui Samsung Galaxy A52s 5G, ultimul de anul ăsta. Să-i dăm drumul! Avem aici nuanța Awesome Black a telefonului, el se mai găsește și pe Awesome White, Awesome Purple și Awesome Mint, adică alb, mov și un fel de verde așa deschis și destul de arătos. Un spate fabricat din plastic, ramă din plastic lucioasă, observați că spatele este mat, iar rama lucioasă, așa cum am zis, o grosime de 8,4 mm, greutate de 189 de grame și un modul al camerei nu foarte protuberant, discret, nu așa discret precum cel de pe seria Galaxy S21, dar totuși parcă mai discret decât la seria Galaxy A5X de anul trecut, ca să zic așa, adică A51 și A51 și toate derivatele. Avem și certificare IP67 pentru rezistență la apă și praf. În acest caz înseamnă că poți scufunda telefonul până la 1 metru adâncime timp de jumătate de oră. Dar e un unboxing și hai să vă arăt ce primim în cutie. Ăsta este cablul de la USB-C la USB-A și îl vei conecta la încărcătorul ăsta cu conector USB-A. Avem aici versiunea cu încărcare la 15W, deși bateria telefonului suportă încărcare până la 25W și am înțeles că în anumite țări primești încărcător de 25W. Partea bună e că încă primim încărcător pe un telefon Samsung. Știți că flagship-urile lor n-au avut anul ăsta încărcător. În cutie mai găsim și cheița care oferă acces la sloturi și în acest caz mă refer la cele nano SIM și micro SD. Și tot aici mai avem și manual și garanție. Ceea ce era de așteptat. Și cu asta declar închis subiectul Alex, ce în cutie, ce în cutie. Vorba lui Brad Pitt în Seven, What's in the Box? What's in the Box? Acolo era o chestie mai morbidă, aici cu tehnologie. Revenind la telefon, ne-am lămurit deja cum stăm cu designul. V-am zis că avem plastic pentru ramă, plastic și în spate și sticlă în față. Partea bună e că primim protecție Gorilla Glass 5. Partea nu așa bună e că muchile sunt destul de groase pentru pretențiile anului 2021, dar măcar avem simetrie. Mă bucur să văd și că avem un orificiu mic în ecran pentru camera selfie. Și, de asemenea, în același ecran avem integrat cititorul de amprente, unul optic care face o treabă foarte bună. Telefonul stă destul de bine la aderență, e solid construit, dar spatele ăsta atrage niscaiva amprente. Cred că puteți vedea aici urme de grăsime și amprente. Trecând acum la ecran, avem un panou Super AMOLED, cred că asta puteți ghici foarte ușor. S-a păstrat ecranul de pe Galaxy A52 5G. Așa cum spuneam. 6,5 inch, Super AMOLED, Full HD+, protecție Gorilla Glass 5 și refresh rate de 120 de Hz. Mai mult decât atât, Samsung când ți-l vinde din fabrică, îl lasă setat așa, pe high refresh rate, adică 120 de Hz. Dacă îl pui pe 60 faci economie de baterie, dar în același timp nu mai arată jocurile și animațiile atât de fluide, atât de cursive, precum se întâmplă când ai refresh rate-ul acela mare de tot și se simte treaba asta inclusiv la scrolling pe site-uri, pe Instagram, Facebook și altele. Am terminat cu ecranul și acum ajungem la primul mare upgrade față de Galaxy A52 5G. Procesorul. Am trecut de la un Snapdragon 750 la un Snapdragon 778G 5G.
spuneți asta repede. 778G, 5G, în fine, 6 nanometri octa-core și în cazul de față este însoțit pe versiunea noastră de 6 GB de RAM și 128 GB de stocare, LPDDR4X, respectiv UFS 2.1 sau 2.2. O să mă documentez. Alte telefoane care au acest procesor, știți probabil că îmi place să vă spun treaba asta mereu, acest CPU se mai găsește pe telefoane ca Motorola Edge 20, pe Honor 50, pe Huawei Nova 9, cu mica paranteză că acolo este versiunea 4G. Și acest CPU îl mai găsiți și pe Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE, cu care cred că se cam duelează acest telefon, dacă ne uităm așa un pic la dotări. Mai departe, bateria, eu v-am zis la cât se încarcă, dar nu v-am zis capacitatea sa. Este vorba de 4500 de mAh. Nu strica 5000, dar cred că telefonul devenea un pic mai butucănos și masiv. Încă o veste bună. Avem jack audio aici jos, lângă microfon și portul USB-C 2.0 și aici acesta este un difuzor. Avem setup stereo, cel de jos conlucrează cu cel de sus, această despicătură pentru earpiece, pentru difuzor, pentru convorbiri, găzduiește celălalt difuzor. Este un telefon dual SIM care are și microSD și odată cu procesorul anterior menționat a venit și suportul pentru Wi-Fi 6, care nu era pe Galaxy A52 5G, nu știu dacă știați treaba asta. Avem și suport pentru NFC pentru plăți, 5G evident, Bluetooth 5.0, GPS, GLONASS, Galileo, BDS, QZSS pentru localizare și deja ne-am lămurit că primim și un port USB-C 2.0 în zona de jos. Deja am apreciat faptul că, în ciuda faptului că aceste muchii sunt cam groase, măcar decupajul camerei frontale e mititel. Ascunde o cameră de 32 de megapixeli, al cărui principal atu este filmarea 4K. Filmarea 4K selfie pe un telefon mid-range încă nu e o funcție la care te aștepți de gata în ziua de azi, mai ales într-o anumită gamă de preț. În spate avem acest modul quad, care include următoarele camere. Avem camera principală de 64 de megapixeli cu stabilizare optică, cred că ăsta ar fi un selling point, stabilizare optică și face detection autofocus. Apoi avem o cameră de 12 megapixeli ultra-wide cu unghi de 123 de grade și două camere mai mici de câte 5 megapixeli, una macro și una bokeh. Practic am moștenit tot setup-ul foto-video de la Galaxy A52 5G. Ăsta este blitzul LED și camera aceasta filmează în 4K la 30 de fps. Așa arată interfața camerei, nu sunt schimbări mari aici, secțiunea More e generoasă, include opțiuni ca AR Doodle, Pro pentru foto, Pro și pentru video, avem mod Food, mod de captură nocturnă, Macro, Portrait, Slow-Mo și Super Slow-Mo, dar și Hyperlapse. În secțiunea video puteți alege acest mod Super Steady pentru o stabilizare mai bine aplicată, dar doar în Full HD. Alminter poți filma în 4K 30 de fps sau Full HD 30 sau 60 de fps. Alte opțiuni utile pe aici, păi avem Single Take, care este acea succesiune de cadre pe care apoi AI-ul le alege încât să fie cât mai bune pentru a strânge like-uri în social media, dar și Fun. Acest Fun este practic o colecție de măști preluate din Snapchat sau filtre sau cum vreți să le spuneți, aplicate peste fața voastră. Din câte știu eu, în fiecare zi veți avea altele de care mai jucăușe, tematice, cu perioada asta de sărbători, în momentul ăsta se schimbă în funcție de anotimp, ocazie și altele de gen, cert e că puștanii se vor distra de minune. Cam atât cu acest telefon, la capitolul dotări, am acoperit tot hardware-ul, zic eu, dacă am uitat ceva, stați liniștiți, avem și recenzia. Ca software ați ghicit deja, n-a sărit încă la One UI-ul cel nou, stă deocamdată în acest moment la, hai să vedem aici, Android 11 și One UI 3.1. Printre altele, aduce acest agregator de știri de la Google. Asta este zona de multitasking, care include și split screen. De asemenea, avem și bara aceasta de shortcut-uri, complet personalizabilă. Și mai avem și porțiunea drop-down cu notificări și quick settings. De aici se remarcă evident dark mode, link to Windows, quick share, dar și alte câteva opțiuni. Dacă intrați în zona asta, vedeți Digital Wellbeing, care vă arată câte ore stați pe telefon, câte ore de screen time aveți și aici apare și controlul parental, care este util în ziua de azi. Pentru securitate, pe lângă cititorul de amprente, este și deblocarea facială, dar nu e așa sigură că nu este dublată camera selfie de un senzor infraroșu. Altfel, o grămadă de teme, wallpaper-uri, personalizări și, evident, zona asta de widgeturi care, specific lui One UI, sunt curate, aerisite, cu fundal alb și transparent. Cam atât despre acest telefon. Urmează cât de curând și recenzia sa.
Pot să vă zic că a fost un bestseller în perioada lui Black Friday, toată lumea a vrut telefonul când costa 1499 de lei și aducea căști Galaxy Buds 2 la pachet. Oferta s-a repetat la câțiva retaileri, știu că a fost la un moment dat pe la EMAG, pe la Altex, cred că și pe la Flanco și pe site-ul Samsung România. În fine, pare să fie un Best Buy de final de an, mi l-ați cerut foarte mult la review și v-am ascultat cererea. Cum mi se pare mie telefonul ăsta? Păi e clar că va fi de gaming, mă uit la puterea procesorului, mă uit la refresh rate și cred că și bateria te va ține destul încât să te joci jocurile preferate o zi și jumătate până să ai nevoie de încărcător. Cam asta ar fi estimarea mea. Acum să vedem cât de luminos e ecranul, dar dacă îl dau acum mai luminos o să vă dați seama că e ceva special aici, vedeți, e super luminos, încă să perturbe camera asta cu care filmez eu și o dea peste cap, este un alb foarte intens, dar o să revenim cu mai multe rezultate în recenzie. Sunt curios să testez camera, de fapt vă fac un spoiler și vă zic că am testat-o deja cu destul de multe mostre, așa că, spre bucuria voastră, review-ul o să vină foarte curând. Acesta a fost Galaxy A52s 5G, l-am scos din cutie, mi se pare manevrabil, cu o priză bună, spatele atrage niște amprente și am așteptări mari pe partea de gaming, prin combo-ul ecran cu refresh rate mare și procesor care deja și-a dovedit abilitățile pe alte telefoane. Cam atât de Mobilissimo, la revedere!